Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii ianuarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în berbec. Să vedem despre ce este vorba pentru voi, pentru că anul 2024 este unul plin de schimbări, atât pentru fiecare dintre noi în parte, cât și pentru întreaga lume. Voi începe ca de obicei cu tranzitele astrologice, urmând ca mai apoi să vedem care este energia în cărțile oracol și de tarot. Prima veste bună din luna ianuarie este aceea că pe data de 2 Mercur își reia mersul direct în Săgetător pentru voi în casa a noua. Acest lucru poate însemna acum mai multă claritate la nivel mental în tot ceea ce privește legăturile voastre cu străinătatea, conexiunile interculturale pe care poate le aveți, legătura cu credința, cât de strânsă este sau în ce anume credeți voi cu adevărat. Această casă are legătură, după cum spuneam, cu străinătatea, cu legea, cu legislația, cu oameni care nu sunt de aceeași naționalitate cu noi, cu învățământul înalt sau cu un nivel de cunoaștere mai profundă. Tot ce are legătură cu ceea ce am enumerat poate reveni în atenția voastră în forță în această lună. Planuri de călătorie, planuri de relocare, ne gândim la cum să ne îmbunătățim cunoștințele, ne gândim la cunoașterea înaltă a acestei lumi, ne reîntărim credința în divinitate și în frumos. Pentru alții dintre voi pot apărea în atenția voastră chestiuni care țin de lege și de legislație. Mai departe, pe 4 ianuarie, planeta acțiunii Marte intră în semnul exigent al Capricornului în casa voastră a 10-a. Aceasta este o casă publică, scena publică. Numele și renumele nostru, profesia, chemarea sufletului aici pe pământ, ce misiune am eu aici ca persoană fizică în planul terestru, dar și la ce lucrez eu pentru a lăsa ca moștenire în urma mea. Capricornul este managerul, este administratorul, este acea figură paternă, este acea ordine și disciplină din viața noastră. Iar Marte aici se simte foarte bine, este în exaltare, atât că are nevoie de direcție. Acțiunea voastră va fi îndreptată către profesie sau către a face lucruri care contează cu adevărat, către a-mi curăța imaginea publică sau către a lucra mai mult la imaginea mea publică, către redefinire, către înțelegerea conceptului de parte dintr-un întreg. Este forță, este vitalitate care acum vă ajută să puneți bazele unui viitor mai bun. Tot aici, pe 11 ianuarie, vom avea parte de luna nouă din Capricorn, tot în casa voastră a 10-a. Pentru voi, cariera, profesia și tot ceea ce are legătură cu acestea vor fi de maximă importanță în luna ianuarie. Poate fi o reconversie profesională. O lună nouă spune noi angajamente, noi direcții. Vreau să fac ceva nou sau altceva cu viața mea. Capricornul, după cum spuneam, este metodic, este exigent și este un arhetip foarte procedural corect, nu se abate de la reguli. Capricornului îi plac tradițiile, îi plac lucrurile făcute cu sens și în ordine. O lună nouă spune de acum înainte voi fi foarte concentrat pe munca mea, pe destinul meu și pe ceea ce am eu de făcut, mai ales că am și energie să-mi susțin toate planurile. Pe 12 ianuarie, Marte va face un trigon, adică un aspect favorabil cu Jupiter din Taur din casa voastră a doua, care reprezintă practic lucrurile pe care le iubesc, ce vreau să fac, ce am, unde mă simt bine și cu cine. Acest sector din viața voastră semnalează banii lichizi, lucrurile pe care puneți voi valoare, cum simțiți, pe cine iubiți, dar și stima voastră de sine. Iar Jupiter este acest arhetip care ne ajută să ne extindem. În acest context pot apărea aici noi discuții, acțiuni, direcții noi în zona carierei voastre, în zona profesiei voastre, care acum să dea roade. Vă vin idei noi despre cum puteți urca în ierarhia socială, despre cum progresați sau cum puteți progresa la locul vostru de muncă, astfel încât și finanțele voastre să fie sporite, să simțiți acest lucru și la nivel financiar. Mercur intră și el în Capricorn în casa a 10-a.
Și acum vă ajută să structurați cu minte limpede ideile pe care le-ați plasat, le-ați avut la luna nouă, care a avut loc tot aici în casa 10, tot în Capricorn. Toată atenția voastră va fi îndreptată către cine sunt, care este numele meu, care este renumele meu. Fac eu aici în viața asta, în planul terestru, ce vreau să fac, ce îmi place să fac și cum pot ajunge la toate acestea. Mercur înseamnă intelect, gândire, înseamnă și discuții. Pot apărea interviuri pentru o nouă oportunitate de serviciu, pot apărea discuții despre promovare, pot apărea noi idei care vizează finanțele voastre, un plan concret. Vreau să mă extind. Cum fac asta? Și acum toate reflectoarele sunt îndreptate, toată energia voastră este îndreptată către acest subiect. Mercur în Capricorn este o comunicare simplă și la obiect. Foarte ușor vă va fi să aveți mintea limpede și să ajungeți la deciziile potrivite vouă. Pe 20 ianuarie, soarele intră în Vărsător. Schimbă semnul din Capricorn în Vărsător și vă activează casa a 11-a. Speranțele, idealurile mele, grupurile sociale din care fac parte, viitorul meu. Ce vreau eu de la viață în acest an, dar și de acum înainte. Vărsătorul este inovație, vărsătorul este nonconformist, lucrurile care nu sunt convenționale. După ce am urmat tradiția, pentru că venim din perioada sărbătorilor, unde toată lumea știe ce are de făcut, acum soarele vine cu vitalitate și energie și activează zona viitorului, zona unde de acum înainte va fi important să alocăm energie și să fim foarte atenți. De ce? Pentru că la fix o zi după, Pluto intră pe 21 în Vărsător și marchează o nouă eră pentru următorii 20 de ani. Evident că va mai face un dans înapoi în Capricorn, dar Pluto marchează era Vărsătorului. Pluto este arhetipul morții și al renașterii și al transformării. Cine ai fost tu până acum și cine vei fi de acum înainte. Pluto este o planetă de generație care marchează nu doar destinul propriu, ci și al întregii umanități. Suntem toți parte dintr-un întreg și se va manifesta atât la nivel individual cât și colectiv sub influența Vărsătorului, care spune tehnologie, o nouă eră, nonconformism, poate ataca valorile tradiționale, dar în egală măsură ne poate arăta și o nouă cale. Vărsătorul este arhetipul care a acumulat cunoașterea și care acum o dă lumii. Pentru voi, în mod dedicat, este o transformare majoră la nivel de planuri de viitor. Veți fi împinși să vă uitați către viitor, veți fi împinși să analizați foarte bine locul în care vă aflați, oamenii lângă care vă regăsiți și ideile pe care le aveți despre propria voastră viață sau ideile, planurile pe care le aveți individual fiecare dintre voi. Pe 23 ianuarie, Venus schimbă și semnul, se mută din Săgetător în Capricorn, tot în casa voastră a 10-a. Zeița banilor și zeița frumuseții vine și vă activează și ea încă o dată casa a 10-a. Este o Venus serioasă, este o Venus care țintește către rezultat. Vine cu o energie magnetică aici, astfel încât voi să puteți obține lucrurile pe care le doriți în sfera profesională. În cazul în care vă regăsiți la pensie, nu este târziu să începeți ceva, nu este târziu să accesați cunoașterea, nu este târziu să vă dezvoltați, nu este târziu să vă accesați cunoașterea interioară și nu este târziu pentru evoluția sufletului. Poate aduce aici bani Venus, poate aduce aici prestigiu Venus, poate aduce aici faimă sau o nouă iubire, pentru că vorbim și despre numele nostru. Vă poate aduce pe cineva care să reprezinte schimbarea numelui, adică căsătorie. Venus în Capricorn va întări expresia unicității pe care ne-o dă soarele în Vărsător. Dacă tu asta vrei, ești unic, ești original, eu te susțin să obții prin felul tău de a fi. Pe 25 ianuarie avem parte de luna plină din Leu, din casa a 5-a. Această casă are legătură cu copilul interior, cu ai noștri copii, cu bucuria vieții,
romanța, iubirea, riscul, dar și ce ne face nouă plăcere, creativitatea și curajul. Leul este un arhetip generos care vrea atenție, iar o lună plină aici poate închide niște lucruri pentru voi, poate aduce finalitate sau corectarea acțiunilor din ultimele 6 luni. Într-o casă a iubirii și a romanței, poate aduce o concluzie, o decizie finală în legătură cu o poveste de iubire. Pentru alții dintre voi poate aduce schimbări în ceea ce îi privește pe ai voștri copii. Aceștia pot încheia capitole din viața lor, pot finaliza proiecte, pot trece la o nouă etapă din viața lor, se pot muta de acasă sau pot reveni acasă cu voi. Această lună plină din Leu poate aplana niște conflicte, poate depune niște arme pe care voi înainte nu voiați să le depuneți, poate aduce împăcarea cu cineva drag, dar poate aduce și sfârșitul perioadei de singurătate. Poate marca începutul unei noi povești de iubire. Eu vă doresc tuturor să aveți un început de an formidabil și să vedem acum ce ne spune energia cărților Oracol. Chiron, care se regăsește în Berbec și vorbește despre eternul rănit și despre a înțelege cine suntem cu adevărat, care este identitatea ta. Chiron în Berbec vorbește despre o rană pe identitate. Nu știu cine sunt și în permanență mă raportez la mine prin percepția celorlalți. Începând cu luna ianuarie 2024, aveți ocazia să fiți eul vostru autentic, să vă ridicați în picioare și să spuneți: de astăzi înainte îmi schimb viața. Și Taurul, care va fi activat prin Uranus în mers direct, prin acel trigon cu Marte, despre care v-am vorbit pe 12 ianuarie, prin stima voastră de sine. Știu cine sunt și mă simt bine în pielea mea. Știu cine sunt și am încredere în mine că reușesc. Mai departe, către ce te îndrepți. Vitalitate, forță, putere. Avem smochinele aici. Și semnul Taurului. Forță la nivel financiar, forță la nivel de stimă de sine, regenerare totală și completă. Este o lună foarte bună în care să vă recăpătați încrederea în voi înșivă. Să vedem ce arcană marchează luna ianuarie pentru voi. Avem eremitul. Gânduri și planuri noi de viitor prin reluarea în mers direct a planetei Mercur din casa voastră a noua, tot ce ține de străinătate, lege, tot ce ține de credință, credința despre cine sunt eu, o regenerare totală, o transformare totală a eului vostru, redescoperirea sinelui. Și mai avem aici împăratul, desigur, Berbecul. Berbecul în luna ianuarie își reactivează puterea și va face pentru sine, dar și pentru întreaga lume, o magie colosală, va trasa direcția, va fi în fruntea omenirii, deschizând uși și oportunități noi, evident, la nivel energetic, pentru că suntem toți interconectați. A fi. Cine sunt eu? Asta se va întâmpla pentru voi în luna ianuarie, mai ales la nivel personal. Vedem acum. În zona relațiilor, planul material și emoțional, ce se întâmplă pentru berbeci în luna ianuarie. În zona relațiilor, avem 4 de spade, eremitul din nou și 5 de bâte. În luna ianuarie va fi liniște în zona relațiilor. Este recomandat să lăsați lucrurile să se întâmple într-un flux organic, energetic. Nu este o lună de acțiune în relații, ci mai degrabă este o lună de eliminare a propriilor conflicte interioare, astfel încât să redescoperiți plăcerea de a iubi, plăcerea de a fi, plăcerea de a parcurge noi etape din viața voastră și de a le explora cu mai multă încredere în voi înșivă. Pentru cei singuri, aceasta va fi o temă foarte importantă, să încetați să vă gândiți la lucrurile care înainte vă tulburau, mental mai ales,
și să înțelegeți din fostele voastre relații ce s-a întâmplat acolo pentru a putea face loc unei alte persoane în viața voastră, astfel încât să fiți fericiți. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este o lună de calm, este o lună de introspecție în care să depuneți armele, să ieșiți din lupta pentru putere, indiferent că sunteți în relații de căsătorie sau de lungă durată, și să vă limpeziți mintea astfel încât să înțelegeți ce se petrece acolo, de ce aveți provocări dacă aveți și cum le puteți depăși. Partenerii voștri s-ar putea să fie de asemenea retrași. Pentru foarte mulți dintre voi aduce această lună energia picioarelor pe pământ, a lucrurilor concrete în cuplurile pe care le aveți, astfel încât să puteți să vă dați seama dacă există bucurie acolo, cum puteți restaura bucuria din casa voastră sau din relația voastră. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, vi se spune să luați o pauză din a vă mai gândi la lucrurile care poate sunt doar idealuri, doar speranțe, dar deșarte. Prin casa 11 activă cu Pluton Vărsător, îndrăznesc să spun că foarte multe dintre relațiile din trecut vor rămâne acolo și nu se vor mai relua. Pentru că așa a trebuit să fie, acei oameni au activat ceva și au plecat pe drumul lor. Să vedem mai departe. 5 de bâte, ce ne spune aici? Înaltul preot. Este casa a 5-a din astrologie, unde va avea loc, iată, luna plină, dar este și semnul Taurului, pentru că arcana Înaltul preot reprezintă Taurul. Vorbim despre stabilitate, vorbim despre o idee nouă în zona relațiilor care apare acum, dar doar pentru că voi vă veți fi făcut deja treaba, veți fi integrat provocările de până acum și le veți fi transmutat. Este o lună de transformare în relații, este o lună prin care să înțelegem ce ne face fericiți și cum putem obține acele lucruri, cum le putem materializa în viața noastră. 5 de bâte clarificat de Înaltul preot. Aici vorbește despre faptul că foarte ușor se ajunge la conflicte în relații în această perioadă. Da, și sunt foarte multe explicații în spate, pentru că relațiile, foarte multe dintre ele, sunt bazate pe iluzii, sunt bazate pe așteptări și sunt bazate pe programările noastre mentale care ne-au fost transmise. În această lună, Înaltul preot vorbește despre posibilitatea de a intra într-o relație cu cineva autentic, dacă sunteți singuri. Posibilitatea de a vă redescoperi partenerul așa cum este el sau de a vă descoperi partenerul așa cum este el cu adevărat și despre a trage o concluzie sănătoasă în ceea ce privește iubirea dintre voi sau dacă mai există iubire între voi. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare, vi se spune că lucrurile, dacă nu au funcționat, este pentru că așa a trebuit să fie. Aici, pentru voi, în perioada de separare, pentru cei care v-ați separat de cineva recent, eremitul vorbește despre pauză și despre o pauză care pare că va dura ceva timp de acum încolo și ar trebui să vă orientați pe voi, nu pe aceste așteptări ale voastre. Să vedem mai departe. Avem lumea, Pluton Vărsător care vine cu un suflu nou, Pluton Vărsător care vine cu noi grupuri de oameni, cu noi cunoștințe și cu noi idei despre viitor și despre tot ceea ce poate însemna viața voastră de acum înainte. Toate relațiile pentru berbeci vor fi într-o oarecare măsură reîmprospătate. Vor apărea teme, discuții, întâmplări care să vă facă pe voi conștienți de locul în care vă aflați, dar și de oamenii alături de care vă regăsiți în acest moment. Pentru alții dintre voi aici se poate întâmpla să aveți nevoie de pauză sau să aveți nevoie de o comunicare
mai structurată, mai intensă, care înainte se sfârșea într-un conflict. Poate aduce pentru cei care sunteți în cupluri deja aplanarea conflictelor, resetarea la nivel energetic a familiei, a cuplurilor, redescoperirea dragostei dintre voi, a blândeții, a bucuriei de a fi împreună, iar pentru cei care sunteți în separare, conștientizarea că acolo lucrurile trebuie lăsate în trecut și voi să mergeți înainte. Lumea este o arcană care spune că ceva se încheie, nu suferim pentru că altceva mai bun ne așteaptă. Și eremitul aduce regina de cupe. Pe cine iubesc eu cu adevărat și cine mă iubește cu adevărat. Aceasta va fi tema în relațiile voastre în luna ianuarie. Cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva, nu va fi o lună de aventură, nu va fi o lună de acțiune intensă, așa cum nouă berbecilor ne place, ci va fi mai degrabă o lună a introspecției, dar și o lună în care veți ieși din perioada de singurătate, evident dacă vă aliniați la această vibrație. Acestea sunt niște predispoziții care se pot manifesta în viața voastră sau nu. Depinde doar de voi. Există aici un potențial major să întâlniți pe cineva foarte empatic, foarte iubitor, alături de care să începeți o nouă relație. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este vorba despre o nouă viziune asupra familiei, asupra relației voastre și asupra cuplului vostru, dar care provine din interiorul vostru pentru că voi vă schimbați și reflectați în exterior această schimbare și partenerilor voștri de viață. Iar pentru cei care sunteți singuri, pentru unii dintre voi există potențialul ca persoanele la care vă gândiți voi acum să își acceseze lăuntric sentimentele de iubire, o zonă din suflet mai sensibilă și să poată acționa, dar mai spre sfârșitul lunii, în ceea ce vă privește. Pentru unii dintre voi poate însemna revenirea, poate însemna încetarea separării, dar pentru cei mai mulți dintre voi această lună spune un nou drum. Trecutul este capitol închis. Și aici avem ca energie să ne lăsăm purtați de suflet. Pentru că sufletul ghidează, pentru că atunci când noi vrem să controlăm lucrurile, nu facem decât să dăm greș și să încurcăm energia. Prin dubiu, prin vină, prin teamă și prin frică. Împăratul a apărut aici și spune: eu acum predau puterea, dar cum? Prin a-mi stăpâni emoțiile și mintea, astfel încât să văd cu minte limpede ce este bun pentru mine și ce nu. Să nu mai pierd timpul. Venus în Capricorn spune nu mai pierd timpul. Marte în Capricorn spune nu mai pierd timpul. Mercur în Capricorn spune nu mai pierd timpul. Gata cu pierderea de timp. Nu mai aloc energie lucrurilor sau oamenilor care nu simt aceleași lucruri pentru mine. Nu mai petrec timp cu oameni care nu mă respectă. Și aici avem Venus, zeița iubirii, și numărul 3, împărăteasa, adică va fi o lună în care stima voastră de sine va urca, va crește. Vă veți redescoperi voi la nivel de suflet. Va fi o lună în care puteți simți iubirea adevărată, dar aici, în principal pentru berbeci, este o lună unde să vă reîntoarceți voi la sufletul vostru și să vă iubiți voi pe voi înșivă. Este o lună în care vă veți simți plini de energie și foarte încrezători. Și acest lucru vă va deschide un nou portal către un viitor mai bun. În zona planului fizic avem 10 de monede, moartea și justiția. Vedeți, este o amprentă foarte puternică pusă pe carieră, profesie, serviciu, faimă, nume, renume, prestigiu, scenă publică, unde lucrurile se transformă vertiginos, unde lucrurile vor lua o amploare colosală pentru voi în luna ianuarie. Evident că toate acestea, după cum spuneam, sunt predispoziții care trebuie urmate de acțiunea voastră, altfel rămân în eter.
Justiția vorbește despre transformarea unei karme, despre transformarea planului financiar, despre regenerare la nivel financiar și despre atingerea unui potențial maxim de împlinire în această zonă, despre o carieră care ia amploare, despre faimă, despre recunoaștere, poate fi și la nivel internațional într-o anume privință. Pentru alții dintre voi poate însemna un proces care se încheie, o concluzie care acum vă este favorabilă, un partaj care acum se încheie, dar într-un mod corect. Sunt foarte multe lucruri care acum se întorc la voi. Este un marcaj puternic pe a voastră putere. Aici avem pajul de cupe, luna plină din casa a 5-a, care spune acest talent al tău, acest dar al tău poate fi acum monetizat. Gândește-te bine ce vrei, pentru că tu, prin unicitatea ta, prin amprenta ta unică, poți schimba ceva. 2 de monede vorbește despre decizii, despre casa a doua care va fi activată în Taur, unde Uranus va spune ok. Și acum că îți merge bine, ce vrei să faci? Acum ai cale liberă. Ce începi acum? 6 de spade. Un nou drum. O nouă profesie poate fi pentru unii dintre voi. O nouă slujbă poate fi pentru alții dintre voi. Va fi practic activat curajul de a produce o schimbare majoră în viața voastră, în ceea ce ține de profesia voastră, dar și de planul financiar. Și aici avem lucrăm de acasă. O schimbare care vine cu inovație. Ceva non-conformist se poate petrece aici la nivel de plan material pentru voi. Este ceva nou, complet. Fie va trebui să învățați un nou domeniu de activitate, fie să vă dați un examen, fie chiar unii dintre voi veți începe să lucrați de acasă, indiferent că aveți deja o slujbă sau nu. Iar în zona planului emoțional avem cavalerul de bâte, avem regele de monede și avem temperanța. Regele de monede este Capricornul, cavalerul de bâte este Marte în Capricorn și temperanța care ne vorbește despre Jupiter în Taur. Toată această lună ianuarie va fi despre cum să reușesc, ce fac pentru mine și viața mea. Pentru alții dintre voi este restaurarea cuplului, este reapariția pasiunii în viața voastră, scânteia, bucuria de a trăi și de a fi. Pentru alții dintre voi poate apărea din trecut o iubire veche, foarte pasională, care acum să vină și să aducă sufletului vostru liniște. O explicație profundă de la cineva cu care voi ați avut o romanță, o idilă, o aventură, o pasiune greu de descris. Pentru alții dintre voi veți vedea în partenerii voștri mai multă determinare, mai multă responsabilitate. Pentru alții dintre voi în zona emoțională veți resimți o bucurie și o liniște la nivel financiar. Se întâmplă niște lucruri bune aici pentru voi la nivel financiar. Vă veți simți puternici, echilibrați și plini de încredere, de vitalitate, de energie să faceți ce aveți în gând. Aici avem 4 de spade. S-ar putea unii dintre voi să nu fiți neapărat încântați de această lună ianuarie, pentru că până pe 21 așa, chiar spre sfârșitul lunii, acțiunea va fi destul de lină, atipică berbecului. Lucrurile nu se vor desfășura neapărat compatibil cu energia voastră. Și aici avem pajul de bâte. Să planificați totul pentru ca de îndată ce Pluto intră în Vărsător să porniți la atac. Avem berbecul, leul, săgetătorul ca arhetipuri aici, dar și balanța. O lună plină în casa a 5-a în leu, un nod sud în balanță, care vorbește despre energia trecutului, ceva trebuie să se schimbe, și în alta preoteasă, o acceptare pe care voi trebuie să o faceți, o reevaluare
asupra unor lucruri pe care le faceți în mod normal, dar nu sunteți conștienți de ele. Ceva iese la suprafață aici și iată, vă ajută, aveți o idee, foarte interesant, vă ajută o informație, ceva despre care ați uitat, fie niște aptitudini pe care le aveți, fie niște cursuri vechi, vor fi foarte bune acum, fie reluați o conexiune cu cineva cu care ați lucrat anterior pentru a începe o nouă colaborare. Aici sunt colaborări noi, aici sunt niște lucruri care vă ajută pe voi să vă stabilizați la nivel financiar. Aici ceva ce are legătură cu copiii voștri va fi de foarte mare impact pentru voi. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți o lună în care copiii voștri să aibă diferite viroze, răceli, dar care se soluționează, iar pentru alții dintre voi vine la nivel emoțional cu încredere. Va fi o lună în care veți trata lucrurile foarte metodic și de la zi la zi, fără apăsare sufletească. Talismanele. O excursie, un drum pe care să-l faceți. Uite, un drum, o călătorie pe care o puteți face. Aici este un uter, dar este și semnul taurului și al scorpionului. Siguranța mea materială, ceva chestiuni care poate au legătură cu legea, cu banii celorlalți, cu niște contracte. Puteți semna un nou contract de muncă. Pentru alții dintre voi este o veche pasiune care, uite, se dezgroapă cumva, iese la suprafață. În zona sănătății veți avea o stare bună, primiți niște vești bune în legătură cu sănătatea voastră sau pur și simplu vă simțiți bine. O trezire, uite, 9 și 12. Ne uităm în oglindă, 12-21. Avem casa nouă activată, 21 avem pe Pluton vărsător activat, care vă dă acum oportunitatea să vă creați o nouă linie de destin. Sărbătorile de iarnă au venit cu o eliberare sau sărbătorile acestea de iarnă v-au adus vouă o posibilitate de schimbare pe care ar fi trebuit să o vedeți în viața voastră, o trezire, trezirea cuiva, trezirea pasiunii din trecut a cuiva pentru voi sau trezirea voastră la viață și forța de a acționa în consecință, un zbor, îmbarcarea către o nouă direcție poate fi aici. Ești raza mea de soare, you are my sunshine, my only sunshine, cineva din trecutul vostru și amintește de voi sau cineva care nu v-a uitat, acum poate reapărea în viața voastră, cineva care este foarte atras de voi și acest lucru este marcat de cavalerul de bâte acolo, care este o energie foarte pasională și sexuală. Cineva care visează la voi cu ochii deschiși, cineva care își bucură sufletul atunci când se gândește la voi, dar care și vă va spune asta, unora dintre voi ești constanta mea. Aici poate reapărea cineva care se gândește la voi constant, cineva care a avut o trezire spirituală sau a trecut prin niște transformări în perioada sărbătorilor. Uite, o călătorie pe care o faceți, alții dintre voi descoperiți un dar. Unii dintre voi puteți fi surprinși cu invitații la niște concerte, la niște spectacole. Pentru alții dintre voi este o călătorie pe care o faceți, care vă bucură sufletul teribil. Călătorie la propriu sau un nou drum, o nouă direcție. Aici este steaua, o nouă oportunitate care se ivește în viața voastră acum. Cineva care nu a renunțat la voi. Vedeți, când persoana respectivă se gândea la voi, se electrocuta. Se electrocuta. Cineva pentru care ați fost un pericol, o ispită în sensul frumos și care a ales să tacă, acel 4 de spade. Cineva cu care aveți o conexiune de suflet de prin alte vieți. Pentru alții dintre voi, vedeți, evitați o provocare de sănătate sau sănătatea voastră va fi bună. Pentru unii dintre voi este vremea să faceți niște investigații medicale pentru a repara ceva, pentru a vindeca ceva. Avem aici fluturele și transformarea romanței. Se schimbă ceva în zona voastră de iubire, acolo cu luna plină. După o lungă perioadă de tăcere, cineva în sfârșit vă dă un semn de viață.
Aici avem numărul 1 și profesorul, magicianul, și acum veți ști dacă cineva revine ce să faceți și dacă nu este vorba despre cineva care revine, apare cineva în viața voastră care vă schimbă cumva perspectiva despre iubire și despre viață. Aici sunteți voi cei care sunteți pregătiți să vă întâlniți sufletul pereche. Aici avem arcana îndrăgostiții. Da, simt o puternică energie de pasiune și de iubire aici. Avem vărsătorul și gemenii, comunicarea care se poate relua, ceva ce începe acum are continuitate în viitor sau ceva din trecutul vostru în sfârșit se manifestă și va avea succes și în viitor. Avem o inițială D și un S, același suflet. Veți intra în rezonanță și în aceeași vibrație cu un suflet pereche. Zilele de sâmbătă și de duminică, un weekend poate fi important aici pentru voi. Un weekend marchează ceva sau poate a existat un weekend dintr-o lună iunie de acum ceva ani care va activa vouă această iubire, această pasiune, această poveste de dragoste cu cineva care acum se poate reactiva. Nodul sud în balanță mai poate fi aici. O conexiune karmică care se poate încheia acum sau o nouă relație de iubire. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o lună minunată, un an nou fericit și să aveți parte de sănătate, de iubire și de multe realizări. Să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!